Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft Survival cu prietenii. El este Mihai. Astăzi este alături de mine Mihai și Ganjaman. Salut! Da. Am revenit cu al doilea episod. N-am mai schimbat nimic. Nu ne-am mișcat de la ultimul episod. Oh my god, încă 3 oi. Adică nu jucăm off camera. Da. Pentru că după aceea o să spuneți că ne-am pus de pe creativ și chestii. Da, de pe game mode. Deci mai bine nu jucăm deloc off camera. Decât dacă o să mai vânăm animale. Morți, mă, tigăine. Bă, vorbește frumos. Oh my god, am 8 iron, 8 wool. Ne mai trebuie încă 3 și putem să facem 3. Încă 1 pardon. Bă, cine vrea unelte de stone? Oh my god, dar de ce am eu din oh my god, spawner. Încă un spawner de zombie. Oh my god. Cât wheat e aici. Oh my god. Unde? Ca un spawner de zombie. Fucking hell. Eu zic să ne stabilim aici. O să pun un chest aici. E ok? Da. Ok. Băieții, vă rog, mă puteți merge și mie... Ce ai făcut, Mihai? Unde ai găsit o lavă? Nu, asta în templu. Oh my god, lavă în templu. Fucking hell. Ok, nu cred că s-au de ceva. Nu cred că se aude. Da, nu cred că se aude. Fuck this shit. Fucking hell, ce-am făcut, am pus cubul. Dăm lemnul. Bă, dar sunteți chiar proști. Vorbește frumos. Cum să vorbesc frumos atâta timp cât am un nob lângă mine? Mai mă duc o dată la lavă, ca să mai omor. Lasă că te omor eu cu mare plăcere. What the fuck? Tu ai poțiune pe tine? Da. Da, sigur ți-a dat un witch, nu? Da, știam că dă doar cu lucruri rele pe tine. Deci se pare că de data asta a dat cu ceva bun. Oh my god, ce suri? Cred că sunt puse de voi, nu? Eu le-am făcut. Da. Ok, doar vreau să știu. Uite la vaia. Oh my god, bine că avem 64 de lemne Uite la prelucrate. Și ce Oh my god. Priviți la mine. Băi, Ganjaman. Gata, mă. Mă mai duc în mina din... Uite. Hai ca să țară lava. Lasă că e mai bine și... Hai pe aici. Dar vezi că sunt mai multe camere. Oh my god. Hai ca să țară lava. Facă shut up. Oh my god, nu fac nimic. Cred că sunt mai multe camere, pentru că nu cam așa ceva. Eu dată la lavă. What the fuck? Cine a făcut chestia asta? Eu. Fucking hell. Sar mă că nu se întâmplă nimic. Haide după mine să țară lava. Știi cât de multe? Oh my god, îmi trebuie un încărcător. Trebuie să mergeți și mie, vă rog frumos. Dacă nu se va opri video.
Ganja, Da. dă-mi și mie un încărcător. Nu. Cum să n-ai? Sigur că mai am doar 15%. Mersi. Tu ai baterie? Da. Eu nu mai am. Ok, papa. Cred că o să rămânem fără Mihai. Dar oricum nu era un mare în plus pe server, așa că nu contează. Ok, am căul. Hai să mai căutăm aer. Nu văd nimic momentan. Momentan nu văd nimic, chiar nimic. Foarte ciudat, dar merge. What the fuck? Am luat. What the fuck? Ce ai făcut? Nu știu, mi s-a blocat fucking telefonul. Oh, gata, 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 gata. Oh my god. M-am reîntors. Băi băieți, ce să spargem spawnerul? Oh, da. Ok, am level 6. Bă, băieții. Eu unde m-am căcat? Bă, Marisei. Bă, nu-l cheamă Marius, îl cheamă Ganja, man. Pe Minecraft, nu spunem numele reale. Doar al meu, pentru că știți cum mă cheamă din... Ganja, man, este aici. Da, știu și uite, acolo e spawnerul, dar l-am spart. De ce nu mi-a spus că a venit gold? Știți că eu sunt un fan al mineritului. Am spus că e doar că nu cred că o să ne trebuiască chiar așa de tare. Oricum mă duc sus să-mi bag la prăjit restul ironului. Să-ți fac un chestplate și ție? Mie? Da. Cum vrei. Ok, o să-ți fac și ție. Să vedem cât iron avem momentan. Bă, nu mai prăpădi lemnul. Scuze, da, m-am ridicat cu el. Ok. Trebuie să ceri niște dirt. Oh my god, dar știam că aici trebuie să fie niște fucking chesturi. Sau niște fucking paturi. Ok, dacă nu e nimic. Cred că asta a fost. Nu mai este nimic aici. Nu ne mai ajută deloc templu. Doar dacă vrem să locuim în ea. Desigur. Oh my god. Furnalul meu și cu alea unde sunt? Le-am pus Păi și tot ironul neprăjit. în chest. Ok, nu văd nimic în chest. Nu este nimic în chest. Nu mai era iron neprăjit. Păi și unde e cel prăjit? În chest. A, nu e la mine. Cât ai? 9. Ok, dacă vrei, vii și să faci un chestplate, ok? Să faci un chestplate. Bă, dar nu m-am mobilizat deloc. Nu trebuie și mie cablu să mă duc eu. Am găsit o mină aici. Sper să fie mai luminos. Cable? Cred că e în chest. Da, era, dar... Știu și eu. Oh my god, cobblestone. Cred că cineva a fost aici sau un nou spawner. Ok, mă duc la celălalt spawner, pentru că știam că mai găsiți un spawner. În Minecraft Ochi de îmi pare rău că nu merge să facem fotografii la coordonate. Și nici măcar să Din fac... păcate nu mai pot să mai mă joc. Nu ne pasă. Oricum nu erai în plus în server, chiar erai în minus, fără supărare. Sorry. Dar asta este, se mai întâmplă. Nu e bună. Ce patat. Chiar. Oh my god. Sper să mai găsim încă un templu pentru că ar fi extra super. Cred că sunt foarte
slabe șansele, aproape de 0. Da, pentru că nu știu că pot să găsi, nu știu dacă pot să găsești mai multe temple. Nu cred. Oricum ar fi prea OP. Da, să mai găsim diamond, știi că în temple poți să găsești diamond, dacă nu cădeam ca fraierul pe pressure plate. Era diamond mult acolo, cred că era mai mult de 5, oh my god, o vacă. Să știi că îmi place, de fapt nu îmi place, e bună și armoratele, dar mai ales la începutul unui server. Păi, cam atât și cu acest episod, ne vedem data viitoare. Pa, pa!